Cimitirul cosmopolit din Sulina, al Comisiei Europene a Dunării. Suntem în Sulina, pe faleza Dunării, și vedem Biserica Sfinții Alexandru și Nicolae. Lângă noi este fostul palat al Comisiei Europene a Dunării, CED, cu statuia lui Sir Charles Hartley, Părintele Dunării. De pe Dunăre, canalul Sulina, vedem farul vechi, situat în spatele Palatului Comisiei Europene a Dunării, în imagine. Vom urca în vârful farului, acum muzeu, pentru a înțelege mai bine Sulina și cimitirul său. Vedem fostul palat al Comisiei Europene a Dunării, CED, cu canalul Sulina în spate și apoi Biserica Sfinții Alexandru și Nicolae. Sulina este moștenitoarea unei istorii fabuloase dată de prezența aici în perioada 1856-1938 a CED. Spre est, în direcția plajei Sulina, la circa 800 de metri, se găsește cimitirul viu al CED. Cunoscut și drept cimitirul multietnic sau cosmopolit sau maritim, este împărțit în 6 sectoare confesionale. Cimitirul protestant este situat central, în spatele capelei. Amenajat de Comisia Europeană a Dunării și sfințit de episcopul Gibraltarului în anul 1869, englezi, germani, austrieci, danezi. Marinari britanici decedați la Sulina în timpul naufragiilor și din cauza bolilor vremii. În amintirea lui Thomas Rutherford, mecanicul șef al vasului cu aburi Kepler, care a părăsit această viață pe 26 iulie 1875, în amintirea lui William Simpson, care a murit la Sulina la 28 iulie 1870, în amintirea lui William Barter, maestru fochist, mort pe 13 mai 1858, în vârstă de 28 de ani. În amintirea capitanului Cha Dei, al bricului Unrestricted din Ipswich, mort pe 7 februarie 1857, în vârstă de 37 de ani. Tot aici, dar puțin retras, lângă cimitirul lipovenesc, mormântul lui Eugen Leopold Claud Magnussen, danez, 1848-1919, inginer la CED, mormintele celor doi tineri îndrăgostiți, William Webster și Margaret Ann Prinkle, William, ofițer secund pe nava Adalia, în vârstă de 25 de ani, și logodnica sa Margaret, de 23 de ani, care s-au înnecat împreună la Sulina, pe data de 24 mai 1868. Alăturat se găsește mormântul Isabelei Jane Robinson, South Shields, în vârstă de 28 de ani, înnecată la Sulina pe 27 septembrie 1896, prin ciocnirea vasului cu aburi Kyle-Moor, odihnă veșnică. În amintirea lui William Winship, maestru marinar din Hull, Anglia, care a murit pe 2 noiembrie 1900, în vârstă de 52 de ani. Mormântul Benjamin Creber, marinar pe nava militară britanică Coctrice, decedat la Sulina în anul 1880. Prima mențiune documentară privind organizarea unui meci de fotbal petrecut în anul 1865 pe teritoriul țării noastre, jucat de echipajul acestei nave. Aici odihnește în pace neuitatul nostru Roland Loikert, născut la Pilsen pe 3 iulie 1909, decedat pe 20 mai 1924. Cimitirul catolic. Italieni, francezi, austrieci, croați, sârbi, muntenegreni, unguri, maltezi. Neseparat fizic de cel protestant, cimitirul catolic începe cam aici, deși panoul este puțin mai încolo. Mormântul soților maltezi, Antonio David Foscolo și Georgina Foscolo, mormântul Ivan Canarin, croat, 1872-1903, mormântul familiei Caruana, maltezi. Frații Caruana au construit în Sulina cele două clădiri gemene de pe faleză. La începutul secolului 20, în perioada de maximă înflorire, Sulina avea 5700 de locuitori, mai mulți decât în prezent, aparținând la 21 de naționalități și astfel cimitirul înființat de Comisia Europeană a Dunării a ajuns cunoscut și sub numele de Cimitirul Cosmopolit sau Multietnic sau Multiconfesional. Mormântul familiei Leonardi, italieni.
una din primele familii de italieni stabiliți la Sulina, mormântul Giovanni Matteucci, director al casei de navigație al CED din Sulina. Cu aceasta am ajuns la marginea estică a sectorului protestant catolic, iar în continuare vom vizita cimitirele învecinate, ortodox și lipovenesc. Cimitirul ortodox este cel mai extins și situat la sud de sectorul protestant catolic. Mormântul Grigore Contoguris și a soției sale Elena, comerciant grec din Sulina, decedat în anul 1915. Fratele lui Gheorghios, cel care i-a pus acestuia placa de mormânt cu însemnul morții. Suntem în partea vestică a sectorului ortodox, dincolo de gard fiind cimitirele musulman și evreiesc, pe care le vom vedea mai târziu. Mormintele noi și vechi sunt amestecate. Cele vechi ale grecilor, destul de numeroase, grecii fiind comunitatea cea mai numeroasă a Sulinei până la primul război mondial, mormântul eroilor din cel de-al doilea război mondial, căzuți la datorie în timpul bombardamentelor aviației sovietice din data de 29 iulie 1941. Câțiva pași mai încolo se află frumosul monument funerar al familiei Liosatos. Pietre funerare rusești din secolul XIX, cu semnul morții, Marta, Varvara și Mateea. Cimitirul viu din Sulina, care povestește singur creația Comisiei Europene a Dunării, prin diversitatea și mai ales prin istoricul mormintelor sale, deseori evocând mari tragedii, intră în categoria cimitirelor culturale ale României, alături de cimitirul Vesel de la Săpânța și cimitirul Bellu din București. Mormântul principesei Ecaterina Moruzi, nepoata voievodului moldovean Ioan Sturza, înecată la Sulina în 1893. Și binele ce l-am gustat și răul ce l-am îndurat trecutau ca o ceață. Atâta numai n-a trecut. E binele ce l-am făcut în viață. Mormântul lui Mihail Drăghicescu, 1848-1896, cu mari merite și funcții în Marina Militară Română. Imaginea focalizează pe cel mai emoționant monument funerar al cimitirului, al devotamentului frățesc. Legenda spune că mezina negustorului grec Inglesis din Sulina a căzut într-o fântână, iar sora sa mai mare a sărit după ea ca să o salveze, murind amândouă. Mormântul Pavlos G. Camberi și a soției Adriana Camberi, 1842-1891, Pavlos s-a născut în 1824 la Zante, insula Zakynthos, și a murit în 1915 la Sulina. A fost mare comerciant și armator a două corăbii. În Sulina a construit vestitul Hotel Camberi. Revedem monumentele Camberi, Mihail Drăghicescu, și ne îndreptăm spre cel mai exotic mormânt al cimitirului, mormântul Gheorghios Contoguris, piratul. Născut în Kefalonia în 1838, și-a dat sufletul la Domnul, executat, la 33 de ani în 1871. Craniul și oasele încrucișate, simbolul piraților. Contoguris ar fi fost un pirat haiduc care din prada sa a dat și săracilor. Cu aceasta am terminat de vizitat cimitirul ortodox. Cimitirul rușilor lipoveni este situat la nord de sectorul protestant catolic. De lângă capelă, pe lângă piatra de mormânt văzută anterior a inginerului danez Magnussen, intrăm în partea estică, mai veche a cimitirului lipovenesc, având mormintele dispuse destul de haotic. Remarcăm crucile cu 3 brațe, cel de jos fiind înclinat. Rușii lipoveni sunt urmașii staroverilor, adică ai ortodoxilor de rit vechi din Rusia, care și-au părăsit țara în secolele 17-18, în urma schismei din Biserica Oficială Rusă. În extremitatea vestică vedem sectorul nou, actual, al cimitirului lipovenesc. Cimitirul evreiesc. De la sectorul nou al cimitirului lipovenesc, ne îndreptăm spre cimitirul evreiesc, situat în extremitatea vestică a Marelui Cimitir. La începutul secolului 20, în perioada de glorie a Sulinei, erau înregistrați circa 285 de evrei, reprezentând 3,8% din populația de 7500 a orașului.
Cimitirul evreiesc este mic, practic abandonat, cu multe monumente funerare sparte și risipite. La mormintele vechi remarcăm scrierea ebraică, cele mai noi având o înscripționare mixtă, ebraică și românească, uneori cu greșeli tipice. În partea inferioară a pietrei este textul românesc. Aici odihnește Gerson Marcu, în etatea de 26 de ani, împușcat de rei făcători, plâns de socia mama și unicul său fiu, mort la 7 martie 1901. Fie îi țărâna ușoară. Cimitirul musulman se găsește alăturat între cel evreiesc și cel ortodox. Comunitatea turco-tătară a fost una dintre cele mai importante din Sulina, deoarece până în anul 1878, Dobrogea, inclusiv delta Dunării, a aparținut Imperiului Otoman, fiind alipită României în urma războiului de independență. Conține puține morminte pierdute prin vegetație, plăcile tombale fiind decorate cu un turban roșu specific. Și aici se remarcă unele morminte, de exemplu cel al lui Capudan, nepotul unui viceguvernator din zona Trabzon, Georgia, sau mormântul paznicului de far Ali, decedat la Sulina în anul 1913. Sulina, în perioada Comisiei Europene a Dunării, 1856 până la 1938, amintiri ale unei lumi fantastice, legendare, acum dispărută.